Hello, mama liguților, am stat 7 ani să rezolv microfonul ăsta și am făcut 5 videoclipuri, dar ale n-au mers, dar acum sunt mai Sigma și Sigma Boy. N-ați înțeles nimic, dar haideți să începem videoclipul. Din păcate nu mai am făcut de 4 luni și nici n-am cu cine să fac acum. Dar să fac mai spre noapte dacă am timp. Dacă am... Da, bă, cum să zic, dacă am timp... Dar chiar nu cred că am timp. Please, I need this. Ne jucam Fictiv de People. Like a good boy, ce sunt eu. Omorâm pe cineva. Hai să omorâm fetița asta, IMF. Da, deja... Nu mai a murit. Ba, da, a murit. Bă! Mamă, cine ai, papi? Mamă, dar cât s-o, bă, la... A murit? N-a murit. Hai să omorâm fetița asta, botii, melodii de-ai tu cante. Hai să fac videoclip mai lung, că mi-am găsit și eu un sfârșit, un program în care să fac și eu videoclipuri fără să se stingă. Deodată am făcut un video de 2 ore și mi s-a stins. Și acum măcar mă aud. Mi-am băgat. Și acum suntem oloi. Ia uitați. Suntem oloi de ăla. Mama a dat și el. A murit, n-a murit. Bă, dar ce n-am... Schilișul. Hai să stăm aici. Love the woods. Normal. M-am dat mai repede de microfonul meu ca să mă aud mai Sigma. Sunt foarte Sigma. Sper că mă aud bine, dar vorbesc așa ca să știu dacă mă aud bine ca un good boy. Deci hai să fac un story time în timp ce merg. Deci într-o seară m-am spart de râs cu cineva special, care o să-l vedeți într-un alt videoclip. Cu cineva special, da, și o să-l vedeți în fiecare într-un videoclip, dar mai spre noapte. Și este special și nu vă zic nici un indiciu ca un bad boy ce sunt eu. Dar zic că e cineva special și cred că o să fac videoclip mereu în fiecare noapte. Pentru că eu sunt cam răcit. Da, și el vine noaptea. Da, e bine. Că așa să vedeți, mamă, să vedeți că vă sparte de râs cu el. Copii. Da. M-am plictisit. Stai să-mi fac avatarul emo. Îl fac mai emo decât emoloi, cele din emoloi. Poate joc și eu Minecraft mâine dimineață sau nu știu.
story time, please. Uite și un joc mai... Uite asta. W Speed. Să ai ASMR ca microfon. ASMR este 3 de 1 și... Jucăm și un Fortnite, și un Minecraft, și un Roblox. Da, bă, ia stai puțin. A devenit plictisitor Roblox-ul. Și nu mai am făcut deloc content cu altceva. Bă, ce a venit aici? Nu mai am făcut deloc content cu altceva și eu zic să fac și eu content cu Fortnite, cu de-alea. O să fac Fortnite cu verișorul meu, că am puțin prieteni care au Fortnite, ba nu am. Am puțin prieteni care se jucau Minecraft și Fortnite și o să mă joc cu Damian. O să editez în CapCut pentru că am zis ceva urât. Așa. Ca să editez și bag și un de la frumos, un Roblox, un Minecraft, un Speed, I need this. Să bag un Minecraft, un Roblox. Păcat că persoana specială. Hai că vă zic numele, un ce frumos. Îl cheamă Damian. Da! Îl cheamă Damian. Și să fac Fortnite cu el și Minecraft cu nimeni. Poate cu Radu. Cu băiatul ăla care ați văzut voi primele clipuri. Ăsta a fost mai mult story time pentru că știu că nu o să se stingă videoclipul cum se stinge mereu. Și nici nu mi salvează când se stinge. Și acum o să fac story time pe Plants vs. Menil și dacă sunteți curioși, bă, ce brilăț are copilul ăsta. Am doi brinci french care așa sunt iubiți la fostă mea. Nu zic ce fostă, dar e o fostă boșinoasă și grasă. Să cenzurez videoclipul ăsta că nu prea a fost distractiv, story time, dar dar vrea să vezi acțiune, că mă înjur cu ăia, că ce, că măliguțe. Mi-e frică de YouTube, trebuie să cenzurez tot videoclipul ăla. Hai! Asta e... Bye, bye!